Franța se angajează să susțină Republica Moldova pe drumul reformelor. Declarația a fost făcută chiar de președintele francez Emmanuel Macron în cadrul întrevederii cu președinta Maia Sandu, care se află în aceste zile la Paris. Mai mult, Macron a precizat că Franța va fi aproape de țara noastră în proiecte ce țin de dezvoltarea infrastructurii și soluționarea conflictului transnistrean. Întâlnirea celor doi a avut loc la Palatul Elise. Le choix du peuple moldave d'élire à sa tête une personnalité courageuse, dont l'intégrité sert de colonne vertébrale à tout son parcours politique et qui se bat depuis des années pour l'état de droit et contre la corruption. Votre élection, Madame la Présidente, est un formidable message d'espoir. Et il est certain que le projet que vous portez va nécessiter des réformes courageuses, beaucoup d'ambition, de ténacité. La fel, Macron a dat asigurări că Franța și Uniunea Europeană vor fi alături de Republica Moldova și că țara sa este pregătită să îndrume experții moldoveni în proiecte ce țin de dezvoltarea infrastructurii. Nu în ultimul rând, președintele Macron a precizat că Franța va urmări rezolvarea conflictului transnistrean, care reprezintă o amenințare pentru securitatea europeană. Et je veux ici redire très clairement le soutien indéfectible de la France à la souveraineté, l'indépendance, l'intégrité territoriale de la Moldavie dans ses frontières internationalement reconnues et notre disponibilité pour jouer tout rôle utile et vous aider sur ce chemin. Les gens de mon pays méritent de vivre dans un état meilleur, de savoir que la loi les protège et que leur droit à la liberté est sacré. C'est cela que je me suis engagé à faire et je me réjouis de voir que la République française est prête à nous aider dans cette démarche. De asemenea, Maia Sandu a precizat că Franța este și printre primii 10 investitori în Republica Moldova și că își dorește creșterea volumului comerțului cu Franța. Nous souhaitons une augmentation du volume des échanges commerciaux avec la France. La Moldavie est un petit pays situé stratégiquement entre l'Est et l'Ouest, avec un potentiel économique attractif que je vous invite à découvrir. Președinta Maia Sandu se află la Paris de ieri. Pe lângă întrevederea cu omologul său francez Emmanuel Macron, șefa statului s-a mai întâlnit cu președintele Adunării Naționale și cu membrii grupului de prietenie Franța-Moldova, dar și cu ministrul pentru Europa și afaceri externe ale Republicii Moldova. Vizita Maiei Sandu la Paris urmează să se încheie mâine. Potrivit informațiilor, din delegația oficială a Republicii Moldova mai fac parte consiliera președintei în domeniul politicii externe, consiliera pentru comunicare publică, dar și Vasile Popa, șef adjunctul Serviciului Protecție și Pază de Stat.